Eu sunt Stella Stratulat, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă prezint un tort, să spunem, din două tipuri de tort. Am creat unul, am combinat gustul de la creme schnitt și de la tortul eclair și am făcut acest tort. Este un tort foarte delicios, o cremă specială gândită pentru el. Tortul se gătește simplu, nu este cu mare bătaie de cap. Haideți să vedeți exact cum am preparat. Pregătim un aluat din 200 de grame de smântână. Adăugăm un pic de sare, o lingură de oțet, două ouă, și vom pregăti 400 de grame de făină, dar nu adăugăm din prima toată. Asta este primul aluat la care lucrăm, deci tortul ăsta va fi din două tipuri de aluat. Combinăm două gusturi interesante. Și acum vom întinde o foaie cât se poate de subțire, cât vă permite locul. De dorit să fie cât mai subțire. Și acum 200 de grame de unt îl punem peste foaie. Facem niște foi pentru creme schnitt, adică puteți să folosiți rețeta și la creme schnitt, doar că noi vom face un pic diferit. Este un mix de aluat, două tipuri de aluat, deci două tipuri de blaturi vor fi combinate cu o cremă și aia tot diferită. Așa, acum rulăm aluatul. Părțile le aducem în mijloc, ca la fel să se umple cu unt, exact cum facem o plăcintă. Așa, acum am să-l împart în 6, că vreau să scot 6 foi. Am 3 aici și aici. După ce le scoatem, le facem în felul ăsta, exact ca la plăcinte. Lucrăm pe făină. Așa. Dăm dimensiunea care vrem la tort. Cu ajutorul unei farfurii eu am să le decupez să fie perfect rotunde. Așa. Și le coacem la temperatura de 180 de grade. Se cocă în jur de 15 minute, maxim 15 minute, dar de obicei la mine se cocă cam în 10-12 minute. Eu vă dau un timp maxim, dar vă uitați în funcție de cuptor. Ca să precizez, când le ducem la copt, un pic le înțepăm cu o furculiță să nu se facă parașută. Pregătim un aluat din 200 de grame de lapte, 50 de grame de unt, un pic de sare. Am pregătit 110 grame de făină, pe care o adăugăm aici. O amestecăm iute pentru a obține un aluat fert. Se amestecă fără frică, fără emoții negative. Așa. Se fierbe bine, că de-aia îl numim aluatul fert. V-am arătat deja în foarte multe rețete
cum lucrăm cu alatul fert. Multă lume evită să lucreze cu el și nu știu de ce, pentru că se lucrează foarte ușor. Adăugăm 4 ouă. Așa, și punem la mixat. Și acum desenăm niște forme rotunde și merg la cuptor la 180 de grade pentru 15 minute. Cred că o să measă 3 sau 4 foi, vedem exact cât îmi ies. Voi pregăti crema din 400 ml de frișcă și 600 ml de lapte. Deci amestec inițial frișca, pardon, eu am pus 500, eu mă uitam în partea elaltă. Am 500 de ml de frișcă și 500 ml de lapte. Fac acest amestec ca să fie mai consistent, da? Să nu fie laptele doar de lapte. Și vom face acum o cremă patiser. Voi pune la fert inițial jumătate din cantitate și jumătate o folosim ca să facem crema patiser. Dar întâi pun la fert jumătate din cantitatea de lapte, să-i spunem. 80 de grame de zahăr, adăugăm 3 linguri de făină, 3 ouă. Eu întotdeauna cremele le fac în funcție de cantitatea câte blaturi am. Și la final vă zic exact câte kilograme obțin. Deci avem acum 3 ouă. De-aia și vă dau de fiecare dată rețetele la creme și la tot ce fac la acel tort, ca să vă pot zice exact ce cantitate am obținut, să nu fie pe ghicitele, să fie la sigur. În felul ăsta vă puteți organiza să știți din ce cantitate cât scoateți. Se calculează porția de persoană în jur de 150 de grame de persoană, ca să știți atunci când calculați pentru un desert, că e prăjitură, că e tort, așa se calculează. Acum vin și cu restul de lapte. Am făcut amestecul de frișcă cu lapte ca să evit să pun unt în această cremă patiser, pentru că unt avem în aluat și vom mai avea și la crema de acoperit tortul. Și am zis cât de cât să mai scad din cantitatea de grăsimi, să nu fie atât de mult unt. Oricum avem suficient în această rețetă. Când începe să se spumeze, adăugăm și compoziția cu ouă. Amestecăm pe foc până se îngroașă. Și acum voi scoate dintr-o păstaie de vanilie, o tai în jumătate, pentru că una este prea mult. Și voi scoate semințele pentru a le pune în cremă, să facem o cremă de vanilie adevărată. Pentru că Cătălin iubește foarte mult gustul de vanilie. Și cum vedeți, punem acum la final, după ce am făcut crema, cât este fierbinte, adăugăm semințele ca să păstrăm din aromă cât se poate de mult și din gust. Cât se va răci crema, ea practic se va marina, să-i spunem așa, da? Cu gustul ăsta. Așa. Și acum incorporăm semințele în cremă și în felul ăsta obținem o cremă de vanilie adevărată. Să nu aruncați păstaia aceasta de vanilie, că ea mai are semințe pe ea și se poate pune într-o tărie, într-un alcool tare și obțineți esență de vanilie. Se lasă la macerat 2 săptămâni și aveți esența de vanilie. Ce s-a răcit crema, adăugăm 250 de grame de mascarpone și am să mai adaug și 200 de grame de smântână. Sau puteți să folosiți doar mascarpone. Dar eu am zis să fac și cu un pic de smântână. Smântâna are gustul ăla un pic acrișor și în combinație cu mascarpone, care este dulce, și cu crema patiser, creează exact gustul ăla echilibrat, așa are gustul ăla de plombir, care mie îmi place la nebunie și se combină perfect cu blaturile care le avem. Dar v-am zis, în loc de smântână puteți să folosiți
500 de grame de mascarpone sau, cum am pus eu, 200 de grame încă de mascarpone în plus. Sau puteți să folosiți doar smântână. În loc de mascarpone mai adăugați 500 de grame de smântână, în funcție de ce produse aveți și care vă plac mai mult. Dar în combinație cu crema patiser iese ceva bestial. Acum haideți să le mixăm. Așa, punem un pic de cremă pe talpă ca să fixăm tortul, să nu alerge pe aici, de colo-colo. Venim cu crema. Deci cum montăm? 2 blaturi de, să spunem, de foietaj pentru tort, apoi vine un blat de ecler, da? Că noi aici facem un tort din ăla, nu vine acum pe limbă, vă zic mai la final, că acum m-ați concentrat pe montaj, la ce nume m-am gândit eu. A, așa, mi-a venit cremșnito ecler. Noi așa facem aici, da? 2 gusturi, care nu e nici unul, nici a doilea, este a treilea. Așa. Și venim acum cu un blat de ecler. Pentru că Cătălin la mine iubește și tortul ecler și cremșnitul. Și în fiecare an de ziua lui îi fac ceva, ori unul, ori altul, dar anul ăsta am zis că îi fac ceva nici ăla, nici ăla, dar care îi plac ambele și o să iasă ceva foarte bun. Eu 2 torturi la fel nici într-un an nu fac. De fiecare dată fac ceva diferit. Cine mănâncă la mine un tort, să-l mănânce acum, că data viitoare mănâncă altul. Asta e știut pentru toată lumea. Așa. Și așa mergem până sus, 2, 1. Deci avem 6 blaturi de cremșnit, da? Și 3 blaturi de ecler. Și va ieși un tort foarte, foarte delicios. Mă strădui marginile, le umplu bine cu cremă, că ați observat, blaturile de ecler le-am făcut un pic mai mari, când am măsurat am făcut la ochi și ochiul a dat un pic de eroare. Și pentru că le-am făcut cu câțiva milimetri mai mari, le umplu marginile cu cremă și ea se va stabiliza și a fi ok. Noi oricum, asta ne va ajuta atunci când vom nivela tortul, deci nu este o problemă. Reparăm greșelile care le facem, se repară, nu se pierde nimic. Cel mai greu la tortul ăsta este așteptarea. El trebuie să stea cel puțin o zi să se înmoaie, să se îmbibe totul, să iasă ceva bun. Deci trebuie să aveți răbdare cu el. E un tort din ăla care timpul de așteptare este mai lung. Nu e făcut azi și azi mâncat. Azi făcut, mâncat, mâine, poi mâine. Cam așa merge. Și acum merge la frigider pentru 24 de ore, apoi venim cu decorul final. Pregăti un element de decor de 60 de grame de caramele. Inițial am să le macin, ca să obțin. Și acum punem la topit dropsurile noastre. Ideea este să fim atenți să le topim, să nu le lăsăm să le caramelizăm. Doar le aducem în punctul ăla când se transformă în lichid zahărul. Și acum turnăm. Mama e mentolat, tocmai îmi desfundă nasul și ochii și tot. Turnăm pe o hârtie cerată, o hârtie de cop cerată. Apoi am pregătit aici o formă. Și cu ajutorul la niște clești am să-i dau formă. Și am să mai topesc o serie, dar vreau să-i fac prima, îi da baza cum ar fi. Și acum încă 60 de grame de caramel, le topesc
și la fel le turnăm deasupra. Acum pregătim crema pentru îmbrăcat tortul. Aici am 3 albușuri, 100 de grame de zahăr, am pus la baie-maren și amestecăm până se topește zahărul. Și în felul ăsta sterilizăm și albușurile. În acest moment zahărul s-a topit și punem la mixat cu mixerul la viteză maximă. Așa, acum, după ce am bătut bezeaua, am pregătit aici 140 de grame de unt la temperatura camerei, cum vedeți l-am tăiat bucățele și acum vom încorpora untul rând pe rând, câte o bucățică adăugăm în albuș. La viteză minimă dăm mixerul și încorporăm untul. Și în felul ăsta obținem o cremă densă de unt, numai până de îmbrăcat torturile. Și acum vom aplica crema ca să-l îndreptăm. Așa. Ei, și acum urmează să ne jucăm cu el, să-i aducem partea, să o facem frumoasă, să-l îndreptăm. Crema aceasta de unt se lucrează foarte ușor cu ea pentru îndreptat torturile. Deci am vrut să vă spun la cremă să nu vă speriați. Deci ea inițial când ajunge la jumătatea părții când se mixează are tendința să se taie, deci se brânzește. Să nu vă speriați, continuați cu mixatul până la final că își revine. Deci da, așa lucrează untul. Să nu vă fie frică, că văd multe le este frică să lucreze cu untul, că li se taie, aruncă untul și alte prostii. Văd niște sfaturi de mă doare mintea când văd pe grupuri ce sfaturi primesc doamnele doar să arunce produse. Aveți răbdare că ea până la final se bate. Să nu vă fie frică să lucrați cu untul. Așa, acum vom lucra la detalii. Lucrăm la detalii. Facem o bordură mică. Astea sunt pesmeții de... Am lăsat o foaie de foietaj pe care am mărunțit-o și o aplicăm atent. Unde nu se lipește, eu mi-am pregătit aici un pic de lichior și o pensulă și trec o linie foarte fină așa deasupra și în felul ăsta am șanse mai bune ca să se lipească pesmetul. Aici e o chestie de joacă, dar cine iubește să gătească torturi înțelege foarte bine că uneori ne ia la decor, stăm și 2 ore. Așa, am pus piesa principală la tort de decor și acum în vaza aceasta am făcut eu niște fursecuri aici și am aici niște chestiuțe, îmi place așa să le pun, așa. Se lucrează foarte atent. Niște fursecuri am făcut eu, pe care le-am umplut cu cremă. Și aici am niște ciocolățele care le-am făcut din... și îmi rămâne mie de la glazuri chestii. În ciocolată am pus, am formă din asta de ciocolată de silicon și le-am turnat și le folosesc la diverse decoruri, da? Deci la mine în casă nimic nu se aruncă, întotdeauna facem ceva altceva. Nu mai punem nimic, e super bine așa. Acum mai vreau să-i mai pun, aici am un profiterol, uitat de așa, la aplic aici, pac. Și încă aici. Și aici să zicem că aruncăm așa o bomboană care a căzut de în vază, adică să curgă, ideea este. Cineva a pierdut-o pe aici, un copil de-a meu, care de-abia așteaptă să le ia. Și ce mai punem? Nu mai punem absolut nimic, zic este complet
Așa. Bianca, tu ce zici? Mi se pare complet. Să nu încarci mult. Că dacă e încărcat mult, după aia stricăm forma și nu mai este la fel de frumos. Așa, merge la frigider, cam așa se prezintă tortul. Și urmează să vă arăt la tăiere, dar când este tortul lucătă, suflă el în lumânări și după aia vă arăt cum se prezintă și în interior. Așa se prezintă, dragilor, tortul la tăiere. Este un tort gustos, este un tort festiv, ajunge pentru toată lumea. Am uitat să-l cântăresc, să vă zic câte kilograme are, dar este un tort mare, da? Ajunge pentru multă lume. Eu vă mulțumesc, dragilor, că ați fost cu mine și de această dată și vă recomand cu drag și acest tort festiv. V-am pupat!